Bună tuturor și bine ați venit din nou în bucătăria mea. Mă numesc Rodica și astăzi vom face împreună un tort fără coacere cu cremă mascarpone. Pentru această rețetă vom avea nevoie de următoarele ingrediente: 250 de grame de mascarpone, 250 ml frișcă lichidă, 30 de grame zahăr pudră, 30 de grame zahăr tos, o linguriță pastă de vanilie sau esență de vanilie, sucul de la o jumătate de lămâie, 250 grame căpșuni și pișcoturi. Primul pas, vom tăia căpșunile cu bulețe. Vom alege 2 sau 3 căpșuni pentru decor care sunt mai frumoase și restul le vom tăia cu bulețe. Am terminat de tăiat în cubulețe căpșunile și acum vom adăuga cele 30 de grame de zahăr și sucul de lămâie. Vom îmbârți bine și le vom lăsa deoparte pentru o oră să lase un pic de suc. Cu sucul care va ieși din aceste căpșuni îl vom folosi pentru să muiem pișcoturile. Între timp vom bate frișca. Eu am pus un pic bolul în congelator pentru 20 de minute înainte de a bate frișca. Acum voi adăuga frișca, zahărul pudră și vom mixa. Am terminat de bătut frișca. Acum vom adăuga esența de vanilie și o vom da la frigider. Vom amesteca bine. Acum o vom da la frigider. Acum voi pune mascarpone într-un bol și o voi mixa puțin. Să devină cremoasă. Acum vom adăuga frișca și vom amesteca ușor. Acum vom pune căpșunile să se stoarcă bine, să se scurgă bine și zeama care va rămâne voi adăuga încă 50 de ml de apă, dar dacă voi nu vreți și vă credeți că vă ajunge sucul, nu puneți, nu adăugați apa. Eu voi adăuga 50 de ml de apă să fiu sigură că îmi ajunge pentru a însiropa pișcoturile.
Le las să se scurgă bine. Am tapetat o tavă cu folie de plastic. Am măsurat cât e lungimea la tavă ca să poți să tai pișcoturile. Tava mea este în lungimea de 6 și lățimea este de 20. Acum le voi însiropa. Și le voi așeza frumos. Acum vom pune un strat de cremă. Acum vom pune un strat de căpșuni. Iarăși unul de cremă. Iar acum vom pune un strat de pișcoturi, după care vom acoperi tortul cu folie de plastic. Am lăsat puțină cremă pentru decorat. Acum vom acoperi tortul cu folie de plastic și o vom da la rece aproximativ 2 ore. Acum vom scoate tortulețul din tavă și îl vom decora. Eu am făcut niște trandafiri din căpșuni. Acum îl voi decora. Și gata tortulețul nostru. Mulțumesc tuturor pentru vizionare. Aceasta este o rețetă simplă, delicioasă și rapidă. Sper că v-a plăcut rețeta. Dacă e așa, dați-mi un like și nu uitați să vă abonați la canalul meu.